Noaptea marilor lupte. FCSB vs Manchester United pe Arena Națională. Seara asta, fotbalul european își îndreaptă privirea spre București. Pe un stadion arhiplin, în fața unui public extraordinar, FCSB primește vizita uriașei Manchester United. Fluierul de start. United încearcă să-și impună ritmul, dar FCSB nu cedează niciun metru de teren. Publicul roș-albastru împinge echipa spre un nou miracol. Minutul 60. Contraatac fulgerător. Mingea ajunge la Vali Crețu. Pătrunde, tragee. Gol FCSB. Bucureștiul explodează. Arena Națională e un vulcan. Ultimele secunde. Manchester United presează, dar băieții noștri rezistă eroic. Și fluier final. O seară magică. O seară de neuitat pentru suflarea roș-albastră. FCSB a jucat cu sufletul, cu inima, cu pasiune. Așa se scrie istoria.